un machiaj inspirat dintr-un parfum. Nu știu de ce nu m-am gândit mai devreme la treaba asta. M-am uitat și eu așa printre parfumurile mele și am găsit unul tare special care arată așa super estetic, classy. Cea mai nouă lansare de la Oriflame și nu exagerez că este unul dintre parfumurile mele preferate. A fost făcut la unul dintre parfumierii de top de la nivel mondial pe aceste nuanțe tonuri de cireșe. Notele sale sunt de cireșe și trufe de ciocolată. Mi-am prins așa și părul și mi-am lăsat aici o șuviță. Pentru cercei am aceștia cu cireșe care se potrivesc de minune cu notele parfumului. Pe buze voi folosi această combinație, lip linerul superb de la Oriflame împreună cu rujul Sherry Crush. O să pun accent pe buze. Se potrivește perfect cu cireșele. Punem accent și pe ochi cu acest creion maro. Este un creion cu care foarte, foarte rapid îți poți face eyeshadow. Și o să tapotez cu degetul și uitați-vă ce frumoasă este nuanța. Îmi voi face și un eyeliner maro, ceva mai natural. Punem inclusiv pe linia apei. O să folosim și puțină mascara, parfumul și suntem gata. Spuneți-mi voi dacă look-ul seamănă sau nu cu acest parfum.